Domnule Marcel Perez, bine ați venit în România, bine ați venit la Iași. Sunteți pentru prima oară în municipiul Iași, la Festivalul de Muzică Bizantină. Cum vi se pare ideea organizării unui astfel de festival? Marcel, vous êtes bienvenu à Iași pour la première fois. Vous êtes venu à cet festival de musique byzantine. Comment est-ce que vous voyez ce festival? Alors, premièrement, c'est la deuxième fois que je viens à Iași. J'étais venu il y a 25 ans. De fapt, este a doua oară când vin la Iași. Am mai venit acum 25 de ani. Alors je suis très heureux de voir tout ce qui s'est passé depuis 25 ans. Sunt foarte bucuros să văd tot ce s-a schimbat, tot ce s-a petrecut în acești 25 de ani. Et de le voir au travers de ce festival que je trouve vraiment très intéressant. Și de a vedea prin prisma acestui festival pe care eu îl găsesc foarte, foarte interesant. Parce que c'est l'occasion de rencontrer d'autres manières de faire le chant byzantin. Pentru că este o ocazie de a întâlni alte modalități, alte moduri de a cânta, de a pune în practică cântul bizantin. De rencontrer des musiciens, des historiens. O ocazie de a întâlni muzicieni, istorici. Et pour nous qui travaillons sur le répertoire latin, c'est très stimulant de voir ce qui se passe ici. Și pentru noi, cei care lucrăm pe repertoriul apusean, pe repertoriul latin, este foarte interesant să vedem ce se întâmplă aici. Parce que derrière un répertoire musical, il y a toute la vie de l'Église. Pentru că în spatele unui repertoriu muzical este de fapt toată viața unei biserici. Donc la musique est comme une porte qui nous ouvre vers la vie spirituelle et vers toute une histoire et toute une mémoire vivante. Muzica este ca un fel de ușă care se deschide către o întreagă viață, către o întreagă experiență și către o întreagă memorie vie. Voilà, donc j'espère que ce festival non seulement va continuer, mais va se développer. Sper că acest festival nu doar că va continua, ci că se va dezvolta. Et parce que je pense que ça peut être vraiment un centre de réflexion musicale, mais également intellectuelle. Și cred că poate să fie un centru de reflexie atât muzical, dar și intelectual. Dumneavoastră, personal, cum ați descoperit muzica bisericească, muzica bizantină în general? Personnellement, vous, comment est-ce que vous avez découvert la musique religieuse, la musique de l'Église et la musique byzantine aussi? La musique religieuse, c'est depuis que je suis enfant, parce que quand j'étais enfant, je chantais dans la maîtrise de la cathédrale de Nice. Muzica bisericească am descoperit-o de mic copil, pentru că atunci când eram copil frecventam biserica din Nisa. Et puis après, j'ai étudié l'orgue. Apoi am studiat orgă. Et puis aussi, je suis né en Algérie. Alors, depuis mon enfance, j'entends de la musique orientale. În plus, sunt născut în Algeria și din copilărie am auzit mereu muzică orientală. Et en fait, j'ai commencé à m'intéresser au chant byzantin lorsque j'ai commencé à étudier le chant vieux romain. Și am început să fiu interesat de muzica bizantină atunci când am început să mă plec asupra studiului muzicii vechi romane. Alors, le chant vieux romain, c'était le chant de Rome, mais qui a conservé la tradition de Rome, contrairement au chant grégorien. Cântecul vechi roman este cântarea bisericească specifică Romei, care a conservat acest etos roman spre deosebire de muzica gregoriană. Et dans les manuscrits du 11e, 12e siècle qu'on a conservés, il y a encore des pièces en grec. Și în manuscrisele de secol XI, secol XII care s-au păstrat, sunt piese în limba greacă. Et donc, je ne savais pas comment interpréter cette musique. Nu știam cum să interpretez acest gen de muzică vechi roman. Et j'ai eu l'idée de demander à Lycurgos Angelopoulos de travailler avec moi sur ce répertoire. Și am avut ideea să-l contactez pe Lycurgos Angelopoulos ca să lucrăm împreună pe acest repertoriu. Et là, ça a été une révolution. Și asta a fost într-adevăr o revoluție. Son savoir-faire, mais son imaginaire aussi, sa science de la liturgie. Pentru că Lycurgos a adus în acest proiect imaginarul său, știința sa de a face lucrurile și tot ceea ce ne-a permis să ajungem aici.
Et donc, on a découvert que dans ce chant romain, il y avait des éléments très anciens et qui remontent à une époque où les répertoires grecs et latins étaient semblables. Ne-am dat seama că repertoriul acesta al muzicii vechi romane conținea elemente care sunt comune cu muzica greacă și cu muzica de factură occidentală. Donc en fait, c'est tout l'héritage du premier millénaire qui se révèle au travers Este de de fapt toată moștenirea primului secol care se descoperă. C'est pour ça que c'est important, parce que ça crée une perspective pour le chant byzantin aussi. De ce e important? Pentru că lucrul acesta, colaborarea aceasta și că cercetarea aceasta deschide o perspectivă și cântării bizantine. Et ensuite, quand on regarde au cours de l'histoire toutes les grandes transformations du chant religieux, aussi bien du côté oriental qu'occidental, on s'aperçoit qu'il y a une chronologie parallèle. Și apoi, dacă observăm toate modificările care au apărut, toate schimbările care au apărut atât în tradiția orientală cât și în tradiția apuseană, vedem că există o similitudine a acestui tip de schimbări. Il y a par exemple, la notation apparaît au même moment, au cours du IXe siècle. Spre exemplu, notația apare în același moment, undeva în jurul secolului al IX-lea. Il y a des grandes réformes de la notation au XIe et au XIIe siècle. Apoi sunt marile reforme ale notației în secolul XI. Et c'est vrai dans le monde byzantin, dans le monde latin. Atât în lumea bizantină cât și în lumea occidentală. Après, au XIVe siècle, se développe le style mélismatique. Apoi în secolul al XIV se dezvoltă stilul melismatic. Et enfin, au XIXe siècle, il y a eu des grandes réformes dans le chant byzantin et dans le chant latin și aussi. apoi în secolul al XIX au fost marile reforme atât în cântarea bizantină cât și în cântarea occidentală. Voilà. Alors c'est un peu comme deux espèces qui se sont séparées mais qui continuent à évoluer de manière paralele. Este ca și cum ar fi două lucruri care au luat-o în direcții diferite, dar care se transformă într-o manieră destul de apropiată, de similară. Voilà. Et alors aujourd'hui, ce qui est très important, c'est premièrement de prendre conscience de cette communauté culturelle et spirituelle. Ceea ce e important astăzi este să ne dăm seama de această comuniune spirituală, intelectuală. Parce qu'avec le chant, on a le témoignage direct de la prière. Pentru că prin cântec, prin cântare avem o mărturie directă a rugăciunii. Et c'est ce qui peut-être parfois peut nous libérer de l'histoire, de la théologie aussi. Ceea ce uneori ne poate elibera de istoria teologiei. Et donc, et aujourd'hui aussi, avec les nouveaux moyens de communication, le fait que les gens voyagent, on peut on peut échanger de l'information comme on ne pouvait pas faire il y a 50 ans. Și în plus, astăzi, cu toate mijloacele de comunicare, putem avea un schimb foarte mare de informații pe care nu îl puteam avea acum 50 de ani, spre exemplu. Il y a vraiment une complémentarité très forte entre le monde de l'Orient et de l'Occident. Este o complementaritate foarte, foarte adâncă, foarte puternică între lumea occidentală și lumea orientală. Parce qu'il y a des choses qui ont été conservées d'un côté, mais qui n'ont pas été conservées de l'autre. Sunt lucruri care au fost păstrate, conservate într-o parte, dar care n-au fost păstrate și conservate în cealaltă parte. Et c'est réciproque. Și, bineînțeles, reciproc. Et donc ça nous permet à la fois de mieux comprendre le passé, și asta ne permite, pe de-o parte, să înțelegem mai bine trecutul, de comprendre la généalogie de ce processus liturgique. De a înțelege genealogia acestui proces liturgic, acestei dezvoltări liturgice. Et pour le présent et l'avenir, de voir aussi qu'est-ce qui peut arriver avec une conscience commune. Și pentru prezent și pentru viitor să vedem de asemenea ce va urma în spiritul unei conștiințe comune. Spuneți-ne câteva cuvinte, pentru că ați venit însoțit la Iași de un grup coral numit Organum. Cum a apărut acest grup? Ce dorește să transmită el? Parce que vous êtes venu à Iași accompagné d'un groupe, Organum. Dites-nous quelques paroles sur ce qui signifie ce groupe, comment il a été créé, comment il a s'est développé. Alors, l'ensemble Organum a été créé en 1982, donc il y a 36 ans maintenant. Ensemblul Organum a fost constituit în 1982, deci sunt deja 36 de ani.
et avec l'idée de créer un outil pour explorer la mémoire du chant liturgique. În ideea de a crea un instrument prin care să se exploreze istoria și tradiția cântului liturgic. D'ailleurs, le premier sens d'organum en grec et en latin, c'est un outil. De altfel, din punct de vedere lingvistic, primul sens al cuvântului organam în greacă este acela de instrument. Et donc voilà, on a essayé d'étudier les répertoires qui n'étaient pas chantés. En fait. Am încercat să studiem repertoriile care nu erau cântate, care nu mai erau cântate, parce que dans le monde occidental, on a conservé beaucoup de manuscrits anciens. pentru că în lumea occidentală am conservat foarte multe manuscrise vechi. Enfin, beaucoup, on en a perdu beaucoup, mais dans ce qui reste, il y a encore beaucoup de choses. S-au și pierdut foarte multe, dar au rămas destul de multe. Et surtout, ce sont pour la plupart des répertoires qui sont pas chantés. Dar în special sunt repertorii care nu mai erau cântate. Alors, souvent, ils sont connus des musicologues, ils sont répertoriés, mais on ne Uneori les chante sunt pas. cunoscute de muzicologi, sunt repertoriate, dar nu mai erau cântate, nu mai sunt unele Voilà. cântate. Donc, alors, il y a beaucoup de choses à faire. Et donc, alors, ce travail sur le vieux romain, nous avons été les premiers à essayer de chanter du chant vieux romain. Sunt multe lucruri de făcut, iar în ceea ce privește studiul pe muzica vechi romană, noi am fost primii care am inițiat acest demers. Mais c'est la même chose pour le chant de Benevento. Însă e același lucru și pentru cântul On a Benevento. travaillé sur des traditions de polyphonie, comme les polyphonies aquitaines aussi, que personne ne chante. Am lucrat de asemenea pe polifonie, pe polifonia de origine acvitană, pe care nimeni nu mai cântă în momentul de față. Et donc, très rapidement, j'ai créé aussi un centre de recherche. Și foarte rapid am creat și un centru de cercetare, Parce que des chanteurs seuls, bon, on ne peut pas faire grand-chose. pentru că cântăreți singuri nu prea pot să facă mare lucru. L'idée, c'était de travailler avec des historiens, des anthropologues, voyez. Deci, ideea era să conlucrăm cu istorici, cu antropologi, pentru a crea, Voilà. Et într-adevăr, puis très rapidement, j'ai compris qu'il fallait aussi travailler avec des musiciens qui avaient d'autres traditions que la nôtre. și foarte repede am înțeles că trebuia să conlucrăm și cu muzicieni care sunt de altă tradiție decât cea occidentală. Voilà. Et c'est comme ça que j'ai créé un centre de recherche à l'abbaye de Royaumont. Și astfel am creat un centru de cercetare la abația Royaumont Alors, en 1984. în 1984. Et je suis resté à Royaumont jusqu'en 2000. Am rămas acolo până în 2000. Et en 2001, je suis parti à une autre abbaye, à l'abbaye de Moissac. Din 2001 am plecat la o altă abație, mănăstire, la Moissac. Voilà. Mais ce sont des abbayes sans moines, il faut le dire. Trebuie să specific că sunt mănăstiri Ce fără sont călugări. des monuments historiques. Quoi. Au rămas doar la statutul de monumente istorice. Voilà. Et ce que j'essaie de faire, c'est pas uniquement faire revivre de la musique, mais essayer de faire revivre d'autres manières de vivre avec cette musique. Ceea ce încerc să fac nu este numai faptul de a face să retrăiască acest gen de muzică, ci și de a face să retrăiască modalitățile care s-au creat în jurul acestui tip de muzică, atmosfera care s-a creat în jurul acestui tip de muzică. Parce que la musique est un puissant révélateur. Pentru că muzica este o forță revelatoare foarte puternică. Révélateur de ce qu'on croit, de ce qu'on pense, de ce qu'on ressent. Ea vorbește de ceea ce credem, de ceea ce simțim, de ceea ce trăim. Révélation, ça révèle aussi la relation au monde. Ea descoperă relația cu lumea, în lume, à l'espace, cu spațiul în general, au temps. cu timpul. Donc, lorsqu'on va vers des sociétés, vers des musiques de sociétés anciennes, on peut apprendre beaucoup de choses. Și în momentul în care ne îndreptăm atenția către muzicile societăților vechi, antice, ne dăm seama de universul, ne dăm seama de multe alte lucruri care constituie universul acelor On societăți. peut apprendre des choses que les hommes d'aujourd'hui ont oubliées. Putem învăța lucruri pe care omul de astăzi le-a uitat. Et c'est la relation au temps, à la mémoire, Relația cu timpul, cu memoria, au passé, cu trecutul,
l'émotion, la manière d'exprimer les émotions. Relația cu emoțiile, felul de a exprima emoțiile pot fi descoperite prin muzică. Ça peut changer personnellement les choses, mais ça peut changer aussi dans la relation aux autres. Et donc ça prend une dimension sociale. Acest tip de cercetare și de descoperire a muzicii poate să capete un aspect social pentru că are atât influența asupra ta, dar și influența asupra relației cu ceilalți. Et pour la vie de l'Église, ça peut aussi révéler d'autres dimensions qui aujourd'hui sont oubliées. Și pentru viața bisericii, lucrul acesta poate descoperi, poate revela alte dimensiuni care astăzi sunt uitate. Et là, je pense particulièrement au rituel latin. Și mă gândesc aici în special la ritul latin. Spuneți-ne, pentru un occidental, cum percepe occidentalul în general, dumneavoastră, ca specialist în muzica aceasta bizantină, muzica bizantină bisericească? Comme occidental, comment est-ce que vous sentez, comment est-ce que vous avez, quel est votre rapport avec cette musique byzantine, avec cette musique de l'Église de l'Orient? Donc, alors, bon, moi je suis un occidental un peu spécial. Sunt un occidental un pic special. Je ne suis pas très représentatif du français moyen. Nu sunt foarte reprezentativ pentru tipul francezului obișnuit. Donc, mais alors, personnellement, alors, moi, comme je vous ai dit, je suis né en Algérie. Alors, Cum v-am spus, sunt născut în Algeria. Dès mon enfance, j'ai connu le monde occidental et le monde oriental, et même avec la confrontation avec l'islam. Din copilărie am cunoscut și lumea orientală, lumea răsăriteană și lumea occidentală și chiar conflictul la acest nivel. Et puis, bon, je suis très sensible aussi au christianisme d'Afrique du Nord, quoi. Și sunt de asemenea foarte sensibil la ideea creștinismului nord-african. Voilà. Et parfois, quand on me pose des questions sur mon christianisme, je dis, vous savez, je suis un païen converti du IIe siècle d'Afrique du Nord. Uneori când mi se pune întrebarea ce fel de creștin sunt, răspund că sunt un creștin care se regăsește în creștinismul de secol II din nordul Africii. Et donc, j'essaie toujours de voir la continuité entre la culture de l'Antiquité et le premier christianisme. Ce vreau să spun este că încerc să văd mereu continuitatea între cultura antică și creștinism. Et alors, on peut apprendre beaucoup de choses des traditions musulmanes, par exemple. Spre exemplu, putem învăța foarte multe lucruri din tradiția musulmană. Parce qu'il y a des confréries soufis où ils font des cérémonies qui font vraiment penser à ce que devaient être les cérémonies des premiers chrétiens au IIe siècle. Spre exemplu, în confreriile sufite sunt slujbe, dacă le putem numi așa, care ne pot duce cu gândul la ce se întâmpla în creștinismul primar, cam cum ar fi arătat. Dans la manière, parce que qu'est-ce qu'on sait des premières cérémonies? On sait qu'ils se rassemblaient, les chrétiens, pour lire des textes et pour chanter des hymnes. Ce știm despre primele întâlniri ale creștinilor? Că se adunau ca să cânte imne și să citească Scriptura, texte sfinte. C'est ce qu'ils font parce que les musulmans ont conservé dans l'art de la lecture du Coran une tradition très riche. Iată ceea ce musulmanii au păstrat în tradiția lecturii Coranului, o tradiție foarte bogată. C'est une tradition qui vient des juifs et des chrétiens. Este o tradiție care vine de la evrei și de la creștini. Et après, et autour de cet acte de lire le texte sacré, eh bien, il y a des chants qui introduisent ou des chants qui commentent. Și în jurul lecturii textului sacru sunt cântări care introduc textul respectiv, fie el comentează. Et on a déjà la structure de base de ce qui est la liturgie, en fait. Avem, de fapt, structura de bază care este structura liturgiei. Et puis, dans la relation à la mémoire aussi, il y a beaucoup de choses à apprendre. De asemenea, sunt foarte multe lucruri de învățat în ceea ce privește relația cu memoria.
Alors quand on continue ce travail, quand on va vers les églises d'Orient, vers les Coptes, les Syriaques, alors là, Și când continuăm această muncă de cercetare și mergem către bisericile răsăritene, către copți, spre exemplu, către sirieni, alors là, on observe encore maintenant des éléments très très anciens. regăsim elemente foarte, foarte vechi. Et alors pour revenir au chant vieux romain, par exemple, il existe des récitatifs dans le chant vieux romain qui sont tout à fait semblables à ce qu'on entend aujourd'hui chez les Coptes ou les Syriaques. Pentru a reveni la cântul vechi roman, spre exemplu, sunt elemente în acesta care se regăsesc astăzi, care se regăsesc și astăzi la copți, spre exemplu. Voilà, des récitations sur 3 notes, par exemple. De recitative pe 3 note. Ou alors parfois on peut avoir 2 lignes dans le chant vieux romain sur et ça je l'ai entendu en Égypte. Ceea ce a interpretat l-a întâlnit în Egipt, spre exemplu. Et j'aimerais conclure, oui, en parlant du présent et de l'avenir. Aș vrea să trag o concluzie vorbind despre prezent și despre viitor. Parce que dans tout ce que je viens de dire, c'est tout un rapport entre une archéologie musicale et quelque chose de vivant, de présent. Pentru că în tot ceea ce spun, eu văd un raport între un tip de arheologie muzicală și un fapt viu, un fapt prezent. Et qui s'opère dans des églises qui sont séparées aujourd'hui. O relație care se pierde în biserici care sunt separate astăzi. Qui sont séparées administrativement, politiquement, Din historiquement. punct de vedere administrativ, politic, istoric. Mais il y a le présent. Dar avem prezentul. Et comme toujours, en fait, la porte de sortie, c'est le présent. Și ca întotdeauna, ușa de ieșire este prezentul. Et lorsque je regarde toutes ces choses-là, ça me fait penser au mystère de la transfiguration. Când mă uit la toate acestea, gândul mă duce la taina schimbării la față. Où on voit Jésus qui parle avec Moïse. Când îl vedem pe Hristos care vorbește cu Moise. Et les disciples ne comprennent pas. Ils disent, mais il est mort, Moïse. Pourquoi il parle avec lui? Ucenicii nu înțeleg, îi zic că Moise e mort. De ce? Cum vorbește cu Moise? Et ça, la transfiguration, c'est la révélation d'un des mystères du temps. Schimbarea la față este o descoperire a tainei timpului. Et lorsqu'on entre dans ce temps de la prophétie, eh bien, le passé, le présent, Și l'avenir, când intrăm în timpul acesta al profeției, trecut, viitor, plus des prezent, catégories qui existent. nu mai sunt categorii foarte precise. Et je pense qu'avec tous ces éléments que l'on découvre aujourd'hui dans les églises orientales, dans le passé de l'Occident, il y a une force, il y a une énergie qui peut vraiment nous aider à aller vers autre chose. Cred că toate elementele acestea pe care le descoperim în diferite tradiții sunt elementele unei energii care ne poate duce mai departe și să înțelegem mai multe lucruri. Et je crois que pour le monde latin, c'est vraiment très important. Cred că pentru lumea latină este foarte important. Parce qu'aujourd'hui, ils ont perdu le sens, enfin ils ont perdu la mystagogie du chant. Pentru că astăzi, din păcate, au pierdut mistagogia cântului. Et de prendre conscience qu'il y a une histoire et qu'il y a un présent aussi. Și trebuie să avem conștiința că este o istorie, dar este și un prezent. Je pense que ça peut faire changer les choses. Și cred că asta poate să schimbe. Et c'est pourquoi je suis très heureux d'être ici. Din această pricină sunt foarte bucuros Parce că que sunt je aici. crois que ici, ça peut être un centre de rencontre, de réflexion, d'échange. Pentru că cred că aici poate fi un loc de schimb, de întâlniri, de efervescență în cele din urmă. Vă mulțumim și vă mai așteptăm. On vous remercie, on vous remercie, on vous attend encore Voilà. de venir chez nous.